studii. Pe lângă acest Alex Mihai Stănescu, un autor prolific de maculatură de genul ăsta pro-securitate, este chiar un general de securitate care a ajuns general în SRI. Aurel Rogojan, care era șeful de cabinet al lui Iulian Vlad, șeful securității. Acest Aurel Rogojan este unul din cei mai importanți dezinformatori. Altul este Vasile Mălureanu, un fost securist care ancheta, care audia, care urmărea disidenții, oamenii curajoși din timpul lui Ceaușescu, care scriau împotriva lui Ceaușescu. Acest Mălureanu îi urmărea. El a devenit general în SRI și astăzi și el contribuie la dezinformarea opiniei publice, propagând acest mit că la Revoluție rușii ar fi tras, că securitatea ar fi păzit România împotriva... În mass media e cineva la televizor? La televizor, în mass media, avem, din păcate, o întreagă gașcă de foști informatori. E vorba de Ion Cristoiu, dovedit fost informator al securității, care are încă un anumit public care îl ascultă și care spune numai fabulații, iarăși. Este un personaj foarte toxic, acest Ion Cristoiu, fiindcă este un guru al presei românești. A avut multe ziare. Evenimentul zilei în continuare este fieful lui, este locul de unde propagă această dezinformare. Alții sunt Sorin Roșca Stănescu, și el un guru al presei românești, ziarul Ziua, și care este în continuare invitat la televiziuni. Mai apar, acest Rogojan apare chiar și la televiziunea română în ziua de azi. Eu am văzut chiar un interviu prin 2000 și ceva, cred, în care era Ion Cristoiu cu Filip Teodorescu și era, îți dai seama de acolo ce discuții erau.